Ce este un pip? Pipul este cea mai mică unitate cu care poate varia cotația unei perechi valutare. Să luăm ca exemplu cotația euro-USD. Cea de-a patra decimală după virgulă marchează localizarea pipului. Cu alte cuvinte, un pip egal 0,0001. Fie cotația euro-USD 1,3325. Dacă rata de schimb inițială crește cu 3 pips, noul curs va fi 1,3328. Dacă rata inițială de schimb scade cu 4 pips, noul curs va fi 1,3321. Dacă rata inițială de schimb crește cu 22 pips, noul curs va fi 1,3347. Așadar, pentru majoritatea perechilor valutare, un pip egal 0,0001, 6 pips egal 0,0006, 25 pips egal 0,0025, 130 pips egal 0,0130. Există însă și o excepție și anume perechea dolar american-yen japonez, pentru care un pip egal 0,01. Fie cotația USD-JPY 80,25. Dacă rata de schimb inițială crește cu 3 pips, noul curs va fi 80,28. Dacă rata inițială de schimb scade cu 15 pips, noul curs va fi 80,10. Delta Stock îți oferă cotații valutare cu pip fracțional, adică cu 5 zecimale. A 5-a decimală este egal cu 0,1 pips. Fie cotația euro-USD 1,33252. Dacă cotația ajunge la 1,33273, înseamnă că s-a înregistrat o creștere de 2,1 pips. Beneficiezi astfel de cotații mult mai strânse. Ce înseamnă un pip în bani? Pentru euro-USD, un pip egal 0,0001 USD. Pentru euro-RON, un pip egal 0,0001 RON. Pentru euro-CHF, un pip egal 0,0001 CHF. Un trader inițiază o poziție de 10.000 euro USD la cotația 1,3325. Cotația ajunge la 1,3380, adică s-a înregistrat o evoluție de 55 pips sau 0,0055 USD. Dacă poziția inițială a fost de cumpărare, traderul a câștigat 55 USD. Dacă poziția inițială a fost de vânzare, traderul a pierdut 55 USD. Urmărește și restul tutorialelor Delta Stock.